Bună, fraților! Astăzi o să ne jucăm 1v1 cu un invitat special. E de la sală. Oh my god, ce mai crici copil. Din istorie. Ok. O să dăm un 1v1 frumos și o să-l bat. Nu, Ba da. nu e adevărat. Este foarte adevărat, actually. Ok. Intrași? Ok. O să te bat la 0, actually. Uite, așa dau din pickaxe. Gata, o dai cu Denise a intrat. Haide să te vedem, Denise. Bă, dă ready odată. Dă ready. Frate, nu merge, dă ready. Nicolase, dă ready. Că nu pot. Gata, perfect. Eu nu știu pe ce dai. Da, hai să luăm la XP. Perfect. Mamă, cele mai vai de ele arme, ok. Bă, nu pot să iau asta. Oricum e. Ok. Perfect. Stai să găsesc pe aici, bă! Undeva în cinema. Ok. What the fuck, eu am fugit. Vere, n-am arme deloc. Nu! Plecă! Legendar. E mișto, mă, dacă e legendar. E mișto, băi, dacă e legendary. Hai că-ți dau cu ăsta în căpău. Unde ești? Haide. No, what the fuck. Ah! Hai că mă duc pe tine. Ole, bine, bă! Hai să mai băgăm unul. Perfect, man! Perfect. Și dacă la videoclipul ăsta se strâng 5 like-uri, mai facem partea a doua. În care o să distrug mea. Gata, mă duc direct pe tine, gata. Gata că m-am spărat. Mă duc direct pe tine, vreau să te las. Unde ești, băi, copcile? Unde ești? Cred, da, cred, ok. Bă, Vere, unde ești? A, ești, nu stă ascuns. Bă, Vere, arată-te. Unde ești? Copil obraznic. Copil obraznic. Bă, Vere, de unde Dumnezeu trage copilul ăsta? A, uite-l pe copil. Uite pe copil toxic. Am înțeles. Gata, s-a sfârșit. Șpa, sper că v-a plăcut videoclipul. Hai, bă!